Like they don't know. They're unsure what the gospel is all about. Există mulți oameni care nu știu, nu sunt nesiguri în ce privește ce e Evanghelia, de ce este important. And you know, when we had that survey last week, and one of the questions was, "What is the gospel?" Some people did not know. Săptămâna trecută, când fiecare dintre noi am completat acel inventar spiritual la întrebarea ce este Evanghelia, unii dintre noi pur și simplu nu au știut ce este. And so what we're going to do today is really look at the importance of it. But first, I want to do a definition, like a short definition of the gospel. Deci astăzi vom privi la de ce este Evanghelia importantă, dar în primul rând, haideți să privim la o definiție scurtă. Ce este Evanghelia? Right. So here it is. The gospel is the good news that God has provided the way for us to be restored in our relationship with Him and experience life with Him now and forever in His eternal kingdom through His Son, if we turn from sin to God and place our faith in Jesus. Evanghelia este vestea bună că Dumnezeu ne-a oferit calea să fim restaurați în relația noastră cu El și să experimentăm viața cu El acum și pentru totdeauna în împărăția sa veșnică, prin Fiul Său, dacă ne întoarcem de la păcat la Dumnezeu și ne punem credința în Isus. Oh, and just so you know, I have printed out copies of all the notes that you're going to see on this PowerPoint. I'm going to give them to you at the end. Vreau să știți, înainte să mergem mai departe, că pentru voi toți am printat notițele și pur și simplu aceste date din tot ceea ce veți vedea pe PowerPoint și o să vi le dau la sfârșit. And that way you don't have to be so busy writing everything down. Așa că în momentul de față nu trebuie să fiți foarte preocupați în a nota tot ceea ce spun. So that way you can really be just focusing on what's being said and what the Spirit's saying to you. Și deci în acest timp puteți să vă concentrați și să fiți atenți la ceea ce Duhul Sfânt vă spune vouă acum, la ceea ce vorbim acum. Now you know, at the center of the gospel is Jesus. Știți că la centrul, în inima Evangheliei este Isus. Really, the gospel is all about Jesus. De fapt, Evanghelia este toată despre Isus. What the gospel does, it gives us the context for understanding Jesus. Ceea ce Evanghelia face în întregimea ei este ne dă contextul, ne dă toată povestea, cu alte cuvinte, să înțelegem tot despre Isus. So the better you know the gospel, the better you will know Jesus. Deci cu cât cunoști mai bine Evanghelia, cu atât mai bine îl cunoști pe Isus. Now you see here in this little definition that it starts out saying it's that God has provided. The gospel is something God has done. Observați că în definiția aceasta la început spune că Evanghelia e ceva care Dumnezeu a făcut. Because there's nothing we could have ever done to restore that relationship. În realitate, pentru a restaura relația noastră cu Dumnezeu, noi nu am fi putut niciodată să facem nimic. Now in the coming weeks we will really look at that in detail about that separation we have, but basically we have rejected God. În săptămânile viitoare, pur și simplu, vom vedea ce înseamnă, de fapt, această separare care s-a produs între Dumnezeu și noi. Însă, de fapt, noi am fost respinși datorită păcatului de Dumnezeu. We have rejected His rule in our lives. Și noi am respins împărăția sa sau domnia sa în viețile noastre. You know, when God created us, He created us with the choice to love Him or not to love Him. Când Dumnezeu ne-a creat, El ne-a creat cu alegerea să-L iubim sau să nu-L iubim. He didn't make us robots. Nu ne-a făcut roboți. But there are consequences to choices. Dar știți, când ai puterea de alegere, există consecințe și când alegi, vor urma consecințe. And when we decide that we wanted to be our own gods and reject God's rule in our lives, it resulted in some consequences. Și când noi am ales ca oameni să respingem domnia lui Dumnezeu asupra vieții noastre, relația noastră cu El, au fost consecințe care au venit asupra vieților noastre. You know, because we've turned to other idols instead of the living God, we have sinned. În loc să trăim, să slujim pe Dumnezeu cel viu, ne-am întors la idoli. And sin cannot be in God's presence. Și am păcătuit și astfel păcatul nu poate să locuiască în prezența lui Dumnezeu. The biggest problem we have with this, we always think that God is some kind of grandfather that He can just say, well, that's okay, boys will be boys and little kids. Una din okay. problemele noastre este că noi de multe ori credem că Dumnezeu este ca un bunicuț așa care trece cu vederea, zice, la copii, mai trec cu vederea. But He's not. He's holy and He's just. Însă El nu este așa, El este sfânt, El este drept. And He has to deal with every sin. Și El trebuie să reacționeze față de orice păcat. And so that is the reason that He had to send His Son.
De aceea, acesta este motivul pentru care El a trebuit să-L trimite pe Fiul Său. There was no other way for us to be restored. Nu exista o altă cale pentru noi ca să fim restaurați. So his son led a perfect life, no sin. Astfel, Fiul Său a venit, a trăit o viață perfectă, fără păcat. He obediently went to the cross. El, ascultător, a mers la cruce. And in some way, I mean, this is something we can't even begin to comprehend, but he paid for every single sin. Și deși e un lucru foarte greu de cuprins, de priceput de noi, El pe cruce a plătit pentru orice păcat. And when he was resurrected, that verified that it had been taken care of, that sin had been dealt with. Și când, prin faptul că El a înviat, acest lucru este o dovadă a faptului că păcatul, plata pentru păcat a fost plătită, a fost achitată. So we have the door is open to us now to be restored to God the Father. Astfel, ușa pentru noi este deschisă, ca noi să putem să fim restaurați cu Tatăl. But we need to turn from that sin. Noi trebuie să ne întoarcem de la păcatul acesta. You know, we need to have godly sorrow. We need to be convicted about our rebellion against our Creator. Noi trebuie să avem o întristare dumnezeiască de la Dumnezeu. Trebuie să fim convinși în inima noastră că am păcătuit împotriva Lui. To be broken over that. Trebuie să fim frânți, drobiți în inima noastră. And confess it to Him, to agree with God about what we've done. Astfel să mărturisim păcatul nostru, să fim de acord, cu alte cuvinte, cu El, cu ce spune El, că suntem păcătoși. And turning our hearts to Him. Și să ne întoarcem în inimile noastre sau inimile noastre spre El. And realizing we can't do anything ourselves, we need to receive what Jesus did for us. Și să realizăm că noi nu putem să facem nimic prin noi, ci doar prin Isus. So we not only receive what He did, but we receive Him Himself. Deci observați că noi nu primim doar pe El, ci primim ce a făcut El pentru noi. And the moment we do that, the Holy Spirit enters us and we become a child of God. Deci, în momentul când facem asta, noi devenim copiii lui Dumnezeu. And we get to look forward to spending all of eternity with God. Și noi putem de atunci să privim în viitor cu nerăbdare, să petrecem întreaga veșnicie cu El. Heaven and earth will merge. Cerul și pământul se vor uni. The new Jerusalem will come down. Noul Ierusalim se va coborî din cer. And God will live with us forever. Și Dumnezeu va locui cu noi pentru veșnicie. It's only possible if our sin is taken care of. Lucrul acesta însă este posibil doar dacă păcatul nostru este rezolvat. So that is the good news. Asta este vestea bună.